Ce mai faci? Ce mai spui? Unde ești? Mai existi? Ochii mei sunt nebuni după ochii tăi triști. Te aștept peste tot și visez să te îmbuni. Am zidit pentru noi un spital de nebuni. Acest fel de a fi vreau oricum să-l conservi. Un spital pentru cord, cu salon pentru nervi. Nu e logic nimic în întregul demers. Amintiri au murit și contururi s-au șters. Nu știam că am avut acest mare noroc să trăiesc lângă un om care lumii dă foc. Consolat, te aștept. Mi-e necaz și pustiu și mă tem să te întorci. Cred că nu te mai știu. Poate că între timp chiar și tu te-ai schimbat. Un păcat părăsind îți asumi alt păcat. Poate numele tău e precum ți-am spus eu și ești rodul divin, fiica lui Dumnezeu. Să te caut nu vreau, să te aștept nu mai pot. Mi-am propus să te uit cu iubire, cu tot. Îndrătnic te porți și absurd și naiv, dar eu hachița ta nu mai pot să o cultiv. Doar atât mai aștept, să-ți revii, să te aduni, că am făcut pentru noi un spital de nebuni. Ne putem odihni în cămașa de lanț, terapie de șoc pentru foștii amanți. Eu, din lacrima mea, am făcut mai la nord un spital de nervi, un spital pentru cord. Bat pe acolo ninsori într-un fel îngeresc, ca să-ți dea de înțeles că eu tot te iubesc. Însă nu te iubesc ca să vii, ca să pleci. Te iubesc gratuit, inutil pentru veci. Poți la șes coborâ, poți rămâne în zăpadă. Te iubesc fără sens și tu nici nu contezi. Astăzi încă te joci de misterul întreg. Cei din jur ori nu știu, ori știind nu înțeleg, dar treptat vei simți că fiorul trecu și vei vrea să le arăți că în poeme ești tu. Și atunci ai să lupți, să le poți demonstra că la mine în vers este chiar viața ta. Și te vor umili contestând dreptul tău, dar eu nu te-am numit ca să nu-ți fac vreun rău. O să apari pe nedrept după ce am să mor, ca un alt personaj scris de alt autor. Și atunci ai să negi adevărul cel strict, că între noi a fost și acest straniu conflict. Și vei face recurs că într-o zi ai să vrei să arăți cine ai fost într-atâtea femei. Eu atunci am să-ți fiu cel din urmă a tu, declarând că oricum
eroina ești tu. Astfel adeveresc că și azi ne iubim și murind am să fiu soțul tău legitim.